autoritatea ironică. Salutare! Bine ați revenit la frumoasa emisiune în Dodi. Astăzi continuăm discuția despre eticile celor anti-piață, le-aș zice eu, anti-market ethics se cheamă în engleză. Ziceți-ne în comentarii cum se traduce corect. Dar înainte de toate. Înainte de toate, o să vă rog jos sub videoclip, găsiți un buton de like, push it good. Ca să ne placă și nouă, după aia buton de subscribe dacă aveți nevoie de noi și altă dată. De asemenea, buton de share dacă credeți că are altcineva nevoie de noi de mai multe ori. În descriere găsiți locuri unde vă puteți întâlni cu noi pe internet, un blog, un cont de Twitter, un canal de Telegram. Puteți să aveți interacțiuni și mai directe decât prin comentarii. De asemenea, tot în descriere găsiți și conturi de Patreon și Crypto dacă vreți să aveți și interacțiuni altfel decât pe vorbe goale cu noi. În aceeași descriere, mamă, câte lucruri sunt în descriere, o să găsiți și un link către cartea în format PDF, în engleză, unde o puteți descărca gratis pe net, dacă vreți să aprofundați ceva din ce discutăm noi aici. O să criticați ideile, să vedeți cum le-a abordat și nu doar cum le descriem noi. Mă rog, n-am apucat să zic la început. Evident, cartea lui Murray Rothbard, Power and Market. Capitolul 6. Etică și praxeologie. Vezi că știi. Deci Rothbard spune aici că praxeologia impune niște limite țelurilor, obiectivelor etice pe care oamenii și le pun și că nu au... Înainte de asta, hai să discutăm două lucruri mari și late, da? Era o glumă din asta, un Survivor. Era un băiat care era mai de pe la marginea societății și ajunsese în Survivor și zice ok, hai să vă spun cum stau lucrurile. Atunci când folosiți cuvinte mari, facem o pauză și explicați cuvintele lui băiatul ca să înțeleagă și el despre ce e vorba. Am zis etică și praxeologie, da? Etică e, discutăm ceea ce ar trebui să fie, da? Despre cum ar trebui să fie lucrurile. Praxeologie este despre cum sunt lucrurile. Acum putem continua. E știința acțiunii umane, nu praxeologia. Praxis, cred că înseamnă practică, nu? Da. Logos, curs despre știința acțională. De exemplu, economia e o parte din praxeologie. Când ea descrie niște relații cauzale, gen ce se întâmplă când crește oferta, scade prețul. Asta e o relație cauzală. Că a crescut oferta de cireșe, a scăzut prețul cireșe. Am aflat ceva despre lume, nu știam asta. Uite, am învățat praxeologia. Ce vrea să spună Rothbard e aici, dacă ai un scop, deci cum gândesc oamenii? Să zicem, au un scop, au o relație cauzală între mijloc și acel scop. De exemplu, hai să zicem, vreau să ajung săraci. Uite, vreau să ajung săraci și să zicem relația cauzală între mijloc și scop poate fi, mijloc poate fi salariu minim. Bifez scopul, ajut săracii, numai dacă implementez salariu minim și trag concluzia, trebuie să implementăm salariu minim. Și așa ar arăta un raționament de tipul ăsta. Și Rothbard zice că ai scop, uite-te și la realitate dacă să poate chestia aia. Asta, exact asta e ideea. Deci ai etica este despre o judecată de valoare. Tu ai un scop. Mm-hmm. Consider că un mijloc este te mișcă în direcția atingerii scopului respectiv. Ăsta se numește comportament rațional.
Însă, din punct de vedere praxeologic, se pune problema dacă e corect sau nu, adică dacă chiar adevărat. Te mișcă, dacă e adevărat, dacă chiar adevărat. Te mișcă în direcția aia, dacă, de exemplu, scopul tău este să stai foarte bine hidratat, mâncând burger cu sare, nu o să-ți atingi acest scop, dar tu poți să crezi că ți atinge acest scop, că sare, că de fapt în hidratare ai minerale, burgerul are minerale, sarea e și ea un mineral și poți să crezi că da, domne, e așa. Da? E evident de ce nu e așa. Sau mijlocul na, e să nu bei lichide. Deci scopul e să fii hidratat, mijlocul e să nu bei lichide. Dacă nu beau lichide, atunci voi fi hidratați. Ar veni rău așa, nu, e fals, e falsă relația asta. Când bei, ești hidratat, știi, băiatul sau. Se vede, scuze, Alexandru, se vede cu, na, e cu scoața albă unde bate Rothbard. De exemplu, dacă ne gândim la comuniști, ce voiau comuniștii? Aceleași, de exemplu, egalitate, să zicem, egalitate materială. Toți oamenii să avem aceeași panță. Nu fie un miliard. Da, hai să zicem că voiau bunăstare. Dacă... Nu, comunism înseamnă și egalitate okay. La sânge, nu... El zicea, păi uite, dacă și care e mijlocul? Păi uite, colectivizăm mijloacele de producție în mâna statului și el dă, și fiecare are, na, 1000 de euro, de ce să, acum unul are 5 euro, unul are 1 miliard. E drept? Nu este drept. Ok. Deci mijlocul era să centralizăm controlul societății, să zicem, de către stat. Și Rothbard zice, păi uite, dacă centralizezi, nu ajungi la egalitate, ajungi la inegalitate. Dacă luăm, nu știu, ferma animalelor de oră, exact asta se întâmplă. Porcii își trag ce era mai bun în ferma aia și restul era așa, ca și în comunismul istoric. Deci asta e critica. Avem o parte etică de scop. Vreau să ajut săraci. Aici nu avem nicio discuție. Adică Rothbard nu intră în... Mises zicea chiar ceva de genul, avem aceleași scopuri. Mm-hmm. Același asta vreau să zic. Mijloacele sunt diferite. Ăia vor să ajute săracii cu naționalizări, eu vreau să-i ajut prin capitalism, prin piața liberă. Sau dacă vrem să ducem și la meta scopul respectiv, putem să spunem așa că comuniștii aveau scopul să unei societăți drepte, juste. Ei credeau că această dreptate și justețe se atinge prin egalitate, da? Egalitarismul ăsta de care vorbea Costel mai devreme. Și noi spunem da, și noi ne dorim o societate dreaptă. Da, hai să lăsăm asta după puțin la o parte, praxeologic vorbind, nu, și metoda prin care ei vreau să obțină egalitatea era statul. Praxeologic vorbind, statul nu-ți obține egalitate. Prin urmare, tu dacă în continuare vrei o societate dreaptă, acest mijloc nu-ți poate obține o societate dreaptă pentru că nu-ți poate obține o societate egalitară. Poți renunța, că pe asta insistă și Rothbard, scopul poate fi aberant. Dacă există, de exemplu, inegalități născute, ăla e bun la basket, Michael Jordan, eu n-am nicio treabă. Deci sunt chestii născute aici. Ce egalitate să faci, că n-ai ce să faci? Deci nu, nu se poate. Deci scopul e aberant, e absurd. La fel și asta cu egalizarea materială. E... Dar nu e așa evident ca la diferențele astea naturale, că tu nu poți fi cum e, nu știu, Karpov sau nu. Deci dacă ai un scop absurd, atunci nu... Nu poți să ai, să zicem, niște mijloace logice să atingi aceleași. Mijloacele sunt absurde. Bine, asta e, într-adevăr, asta e o chestie pe care o teoretizează el aici. Spune că mijlocul în sine își derivă valoarea din scop. Da. Adică dacă scopul, de exemplu... E coerent. Da, dacă scopul... Nu, da, dacă scopul este unul nobil, să zicem, atunci, teoretic, și mijlocul ar putea fi nobil pentru că e în serviciu acelui scop. Dar nu poate să fie, de exemplu, un scop, să zicem, ticălos, dar să ai un mijloc nobil. Asta nu s-ar putea face. Nici invers. Și adică... nici invers. Dar invers avem presupunerea ailaltă, că dacă... Că cumva zici că ticăloșenia mijlocului practic
îl face incompatibil cu un scop nobil. Da, îți încalcă alte scopuri. Dar e oarecum e alt raționament. Ce spune el? E o fentă interesantă a lui Rothbard, pentru că noi ne gândeam la Machiavelli când auzim scopul, scuză, mijloacele, ce înseamnă? Aolo, ăla o vide și pe masă, cam asta înseamnă. Deci e capabil de orice. Orice zice Rothbard aici e că nu, scopul, scuză, mijloacele. Adică tu ai un scop, nu știu, vreau să-mi ajut familia, de exemplu. Aleg un mijloc, trebuie să lucrez, să zicem. Deci întotdeauna scopul, scuză mijloace, problema lui Machiavelli e că nu era prea generos cu mijloacele, adică bifez scopul, poți folosi orice mijloace. Da, și asta na, e greșit. De exemplu, un mijloc poate fi să omor pe cineva, că să iei banii. Asta e greșit. Dar de ce, zice Roda? Pentru că încalcă alt scop, dar relația rămâne în continuare. Scopul, scuză mijloace, întemeiază mijloacele. Da, mă rog, eu aș spune că de fapt dacă e să luăm argumentul ăsta, ar fi așa, că un argument corect ar fi că nobilitatea sau ticăloșenia scopului se transferă de la scop către mijloc, dacă mijlocul este neutru, sau ticăloșenia ar putea cel mult să se transfere dacă mijlocul, dacă scopul e ticălos, anticăloșenia se transferă dacă mijlocul este nobil. Dar cu a doua parte încă nu sunt sigur. Însă sigur okay. Asupra celor neutre. Deci scopul deci, cum era? Deci scopul ideea era e așa. Hai să zicem că am un scop de a mânca o banană. Acest lucru nu este niciun fel ticălos sau nobil. E un scop neutru. Da? Îmi aduce mie un plus de utilitate, să zicem, dar e un scop neutru în depinde sine. Depinde a cui e banana. Acum, exact. Acum, dacă eu, ca să mănânc o banană, mă duc cu banii mei și cumpăr o banană, acest mijloc este unul nobil în sine. Da? Facem o activitate pozitivă care aduce o schimbare, un plus de utilitate în lume, e nobil, e de bine. Acest act, însă, nu este neutru la fel ca și scopul. Asta încerc să spun. Da? O să trec prin toate șase, toate combinațiile. Nu, zic că nici scop. Și cu scopul poate fi ticălos. Știi? Păi asta și zic. Și scopul și mijlocul trec, poate fi. Trec prin toate da. Șase, ca să se înțeleagă ce încerc să spun. Dacă însă, în loc să plătesc banana cu banii mei, mă duc și o fur de la cineva din piață, ăsta este un mijloc ticălos. Iarăși, scopul e neutru, mijlocul însă nu e neutru, e ticălos. Bun. Acum hai să zicem că avem un scop nobil. Să o ducem bine. Să o ducem bine, să fie fericire în lume. Da? Dacă pentru a fi fericire în lume eu mă apuc și întrețin numai relații voluntare cu alți oameni, bazat pe acceptul fiecăruia și pe consimțământ, sau, de exemplu, consider că un subset din aceste relații voluntare ar putea să însemne și să donez din banii mei unora care au nevoie, pe care îi văd că au nevoie, da? Acest scop nobil este deservit de un mijloc nobil. Acum, dacă însă în loc de în loc de a mă implica pozitiv, eu consider că cel mai bun lucru pe care pot să-l fac ca să crească fericirea în lume este să nu mă bag, să nu fac nimic. Acest mijloc este unul neutru. Chiar aleg să nu fac nimic. Însă, deservind un scop nobil, el împrumută din nobilimea scopului. Da? Dacă însă... Nobil să nu faci nimic. Doar... doar în anumite contexte. Asta, da. Că dacă, ai pus scenariu, scuze. Exact. Dacă însă eu sunt omul care este utilitarist până la maxim și consider că pentru a ne fi nouă foarte bine, da? Pentru a fi fericire în lume, trebuie să sacrific un copil, să-l iau, să-l fur, să-l doturez, să-l bag într-un beci și să nu mai vadă lumina zilei, acest scop nobil
nu își va transfera asupra mijlocului, cu toate credințele utilitariștilor, nu își va transfera nobilitatea. Veți rămâne niște ticăloși. Facem referire aici la cei ce pleacă din Omelas de Ursula K. Le Guin. Dacă, acum hai să o luăm și pe partea aia, dacă scopul meu este să produc suferință în lume, da? Și ca să produc suferință în lume, aleg să plătesc, să plătesc pe cineva voluntar. Deci dau bani unui criminal plătit. Da? Ești cineva care așa, eu îi dau bani. Zic, ia, du-te, omoară pe cine vrei tu. Nu mă bag, omoară pe cine vrei, dar ai grijă să se și chinuie puțin înainte, ca să producem suferința aia pe care mă doresc. Scopul e ticălos. Mijlocul e nobil, întrețin o relație voluntară cu cineva, teoretic. Am putea spune, luat în abstract, dar că e nobil. De altă parte, o relație și cu al treilea. Pe de altă parte, scopul fiind ticălos, aia, spune că asta, și mijlocul în sine devine unul ticălos în această condiție. Dacă mijlocul era neutru în sensul că nu fac nimic, de exemplu, vreau să sufere, dar nu fac nimic. Vreau să sufere, dar vreau să sufere, dar nu fac nimic. Dar nu fac nimic ăsta și facilitează cumva suferință, în sensul în care, să zicem, aș putea să mă întind un pic să scot un copil de la NEC, de exemplu. Dacă eu nu fac nimic, e neutru, ar fi neutru, mi-l pun în serviciu unui scop ticălos, nu mai e neutru, e ticălos. A nu se înțelege că noi libertarieni suntem de părere că ai o obligație pozitivă să scoți copilul de acolo, că l-am și văzut pe Gabi cum se pregătea să răspundă. Bun, și dacă în loc de asta eu arunc copilul în baltă ca să se nece, e clar că scopul meu, că și mijlocul și scopul sunt ticăloase. S-a înțeles? Dacă nu, mai răspundem la întrebări jos în comentarii. Deci, mijlocul și atrage, mai derivă... Dacă își derivă ticălos, câteodată, dar nu poate să suprascrie un mijloc ticălos. Dacă scopul e ticălos, da, și... Da, da, uite, asta a fost provocarea și e provocarea socialismului, că acolo scopul e nobil. Ok, îl putem formula mai nobil. Că dacă zici, Cerbart, socialiștii vor să fim ca furtincile și sună urât și scopul, știi? Dar dacă zici, vreau să ajut săracii sau vreau șanse pentru săraci, nu, e... Și eu vreau asta, deci nu e... Da. Problema e, da, a scopului nobil și mijloace rele. Asta e, ăsta e socialism. Da, numai că asta e un lucru... Mă rog, Răbăna l-a acceptat asta, tendința lui e să spună că și scopul e aberant. Da, na, eu zic că forțează. Da, da, eu pe unele are dreptate. Până are dreptate. Este că, o să vedem mai jos, scopul este să ajutăm pe cât mai mulți oameni din societate, dar mijlocul este să luăm de la unii să dăm la alții, adică... În socialism. Da, în socialism. Deci nici scopul nu-l atingi pentru că tu, de fapt... Iei de la unde. Da, adică tu nu îi... aduci prosperitate tuturor. Și chiar îți propui prin mijloacele alese să aduci prosperitate doar unora. Prezenția, nu. Și chiar dacă ar fi așa, societatea ar zice și ce, dacă am egalizat... El zice, dar nu e coerent. Din nedreptate. Zice, dar nu e coerent cu ce am vorbit. Pretenția socialistă e că nu, ăla mergând la școală, îl ajută și până la păcat mai încolo. Aha. Dezvoltăm o societate bazată pe cunoaștere, deci alea se întorc. Buzunarul e ca talentul, e... Hai, fugi de aici. Dar nu e în stare. Dar nu e argumentul. Ok, bun, e foarte bun argumentul. Nu e doar o redistribuție. Ei zic, păi da, ăla mergând la școală, învață nu știu ce și ajută și Coca-Cola după aia. Ai și un bun angajat după aia, dacă tot, e. Da. Tot. Crește participarea în societate, crește. Adică ceea ce încerci să ne spui aici este că socialiștii nu înțeleg de unde vine valoarea diplomelor. Adică pe lângă faptul că ei nu înțeleg de unde vine valoarea multor lucruri, nu înțeleg nici pe aia cu valoarea diplomelor. Ei nu admită argumentul ăsta, ei zic că e greșeală ta că marketizezi totul, știi? E un fel nou nas pentru a... E greșeala ta. Drept așa ar fi să fie, ca ăla să-și ia bănuțul. Nu e, deci aici diferența asta, dacă ei ar veni cu argumentul ăsta, ne duce la faptul că ei își trag valoarea
din teoria valorii muncă și valoarea nu vine de acolo. Sorry. Trag valoarea își trag teoria din valoare muncă când le convine. Că alte dată nu mai e valoare muncă, altă dată e valoare în societate, păi nu, nivelul tot același de educație. Lucru, tot același lucru e, că nu înțeleg că valoarea e ceva subiectiv și are legătură cu raritatea unei resurse. Pentru mai multe detalii, ar putea prestrimis, da, pentru mai multe detalii există, găsiți un clipuleț despre inflația de diplome în care facem referire și la o poveste care îi place foarte mult să o spună Thomas Sowell. Nu e, spune că ajută, că nu vedem noi asta, știi? Vedem da, nu vedem. Diplomele nu vedem, sunt trești. Ne vedem doar agresiunea. Cu vostru strâm, cum ar zice. Din păcate, falsificabilitatea și empiricismul sunt de partea noastră, nu de partea lor. Dedele ar zice că încearcă să te tragă. Tu ești ăla care erai prosclavie și el încearcă să te tragă la România. Da, așa e. Eu eram ăla prosclavie. Facultățile alea. Praf? Exact asta fac. Sunt două categorii de critici la... la sistemul laissez-faire și piața liberă. La piață. Da. Una existențială, pur și simplu, și a doua, domne, piața liberă duce la un obiectiv pe care eu nu-l agrez. Da? Nu-mi place obiectivul respectiv și pur și simplu atunci nu vreau să fie piață liberă. Cam asta ar fi. Și, deci care e existențiala, care ar fi între ele? Al doilea mi-e mai clar, nu produce suficientă sănătate, să zicem. Da. Existențiala, ce ar fi? Le menționează aici înainte de a trece la 3. Ar fi cam aceeași chestie, că nu mă împlinește, nu mă... Nu, piața liberă cauzează ciclurile de afaceri, da. Și șomaj și astea, monopoluri. Da, asta pot fi asimilat. Oamenii nu, pur și simplu nu știu ce își doresc și atunci trebuie să intervină statul că e mai bine. Da, dar și asta pot fi asimilată obiectivului 2. Să zici, uite, crizele, noi ce vrem? Păi vrem stabilitate sau vrem un mers mai ordonat, mai nu știu ce. Vin fluctuațiile astea, ne căpiază. La fel și oamenii sunt proști. N-au auzit de Dostoievski, noi le dăm. Încercăm să-i ridicăm. Ține tot de un deficit din societate. Ce lipsește? Lipsesc drumuri, lipsesc nu știu ce. Ce face statul? E fac, livrează. Nu. Rămâne, nu se fură, se completează. Nu. Deci, alea existențiale sunt în felul următor. Piața liberă, dacă există, deci argumentul e în formă următoare. Dacă există piață liberă, atunci rezultă consecință. Consecința este nedorită, therefore. Dar ea în sine, consecința, chiar este nedorită. Adică e o consecință reală relativ și nedorită. Scop, relativ la un scop. Care e consecința nedorită? Inegalitate. De ce era inegalitate? Pentru că am scopul egalității. Nu. În cazul de față, consecința nedorită este existența, deci hai să luăm pe primul dintre ele. Consecința nedorită este existența ciclurilor up and down de business și a șomajului. Astea două există. Nu le face piața liberă, dar există. Asta e diferența. Și a doua ar fi că piața liberă este în conflict cu scopul tău mai mare. Scopul tău etic viitor, mai mare. Nu, da. Nu mai apar drumul. Sensul ăsta de... În timp ce astea sunt deja... Sunt și sunt nedorite. Dacă s-ar întâmpla, chiar sunt nedorite. Ale urmează să vină absența drumului. Exact. Da. Mai e și monopolul, știi? Dar aici Rothbard la toate trei pur și simplu le expediază rapid, spunând că am discutat despre ele și cum că piața liberă nu este cauza acestor realități care există la ora actuală. Mie ce mi se pare cheie în începutul capitolului este că zice pare că oricine își propune cât un set de valori din asta, o etică, pare că toate ar fi egale. Sunt așa
dorințe și preferințele oamenilor, credințe. Și zice, trebuie totuși să poată fi și verificate praxeologic. Într-un fel asta, fiind o carte de economie, el analizează, bine, voi vă propuneți avioane cu motor. Se întâmplă lucrul ăsta în realitate sau trebuie să curați de la cineva? Da, dacă partea factuală, hai să zicem că sunt de acord cu scopul, să zicem scopul e nobil, vrem să ajutăm săraci, vrem să nu știu ce. Păi se poate? Asta e întrebarea. Ok, și ce propunere ai? Păi nu știu, tipărirea de bani. Păi da, tipărirea de bani, ia însă și tu ce la criză, ce soluții mai ai? Păi nu știu, interzicerea, nu. Păi da, și acea interzicere, nu știu, un salariu minim. Da. Deci importantă partea asta existențială pentru că zbușește proiectul, asta e critica, știi? Ok, sunt de acord că scopul e bun. Dar dacă mijloacele contrazic scopul, dacă salariul minim produce șomaj, înseamnă ai să căutăm alte mijloace. Și acum urmează partea aia din capitol care spune așa, nu putem avea piață liberă pentru că prima dintre ele este oamenii nu-și cunosc interesul. Dacă vă recunoaște, deci în caz că nu v-ați prins, ăsta este capitolul meu preferat din carte, tocmai pentru că discută exact de chestiile astea, deci critici din astea de secole pe care le tot auzi că le rumegătoarele, fără să ajungem la nicio concluzie. Da, fără să folosească niște instrumente valide de gândire. Adică, mă rog, o să mai zicem și mai încolo. Dar tot felul de termeni de ăștia neclari și dacă noi avem pretenția că reușim o analiză sănătoasă, trainică, durabilă, mai zic niște cuvinte de-astea cheie. Sustenăm. Hai, mulțumesc. Zero carbon. Nu, eu nu-mi propun să fie analiza zero carbon. Mă rog. Atunci, trebuie să-și verifice și ei, nu? Că asta mi se pare că e ok în tot capitolul ăsta. Dom'le, să verifică lucrurile astea și oamenii ăștia care tot pretind. Nu, dar uite, asta ți aduce, nu știu ce, inegalități, junglă, mă rog, chestii. Deci bine, dar cum? Cum? Păi și nici nu-și fac efortul, nici... Dacă nu fac efortul, atunci nici mai departe n-ajung să verifice. Și ideea durează de sute de ani. La acest subcapitol, argumentarea ar fi simplă. Dacă toți oamenii nu-și cunosc interesul, atunci cum unii oameni pot să cunoască interesul altora și să decide în locul lor? În majoritatea așa ai putea dizolva contradicția. Să zici, ok, eu nu știu, dar mă refer. Deci ai niște experți care, majoritatea oamenilor, prostime, nu știe. În timp ce ăla te imediat a citit. Oia care te-a citit experția aia. Știu. Dar pentru el știe? Păi prostimea îi alege sau cum? Asta e alt argument, altă discuție, știi? Nu e altă discuție, e în același lucru. Dacă omul alege experții ăia, dacă el e destul de deștept, ce mai adică discutat aici argumentul ăsta? Am avut discutat. A fost ăla în capitolul trecut. Nu, vreau să loc. Da, e și adică, obiecție. Deci toată ideea e asta, că într-adevăr socialistul o să spună e alt argument, dar nu e, că folosim același principiu. Omul e prea prost, că tocmai asta e... Asta e principiul statului pentru care își ține puterea, că ar fi omul prea prost. Noi. Asta e ce îmi place la Rothbard, este că și generalizează corect principiile din spatele argumentelor. Da? Atunci când spui omul e prea prost, nu știe interesul și o să piardă pe piața liberă, ce spui? Spui că omul ăla e prea prost să-și decidă propriul interes. Și atunci o să-mi spui că un altul pe care el... îl împuternicește, deci el ia o decizie ca să lase în mâinile propriului interes pe mâna altuia. Deci el își știe mai bine că propriul interes este deservit mai bine de altul, deci prin urmare își știe propriul interes. Asta este contradicția.
Că asta și spune Rothbard. Ei, aceste argumente, ele conțin o contradicție inerentă. Bine, mai la modă acum este să nu te mai iei de individ pentru că trebuie să te voteze. Nu-i zici doar că anul e brav. Doar da, anul ăsta. Asta e treacă alegerile. Și zici, individul știe, știe pentru el, dar nu știe interesele societății. Noi știm interesele societății pentru că de asta suntem plătiți, pentru asta suntem puși aici, de aia ne-ați votat. Să știm interesele societății. Sau ale lui pe termen lung. Ok, deci un răspuns da. Ar fi contradicția asta. Ok, dacă ăla e prost, o să fie prost și să aleagă politicien, nu doar în privat, e prost și în public. Și ar fi un argument, mă rog. Alt argument, cred că Rothbard zice și că mai și știu oamenii. Tu cam știi preferințe. Uite, a fost discuția asta în pandemie. Păi da, dar tu nu știi microbiologie și... Da, dar știu că îmi place pescuitul, știi? Deci, ok, nu știu alea, dar știu preferințele. Deci omul și le știe. Ăsta e un argument. Știi totuși ceva despre tine, deci nu ești chiar așa... Știi ce vrei, știi, deci... Ca să nu mai spunem faptul, da, că discutăm apropo de asta, că, domne, nu știi microbiologie. Da, așa e. Dar cu informațiile, din informațiile disponibile, nu exista absolut nicio justificare să amendați oamenii care se plimbau singuri în pădure fără mască. Nu-ți trebuie să știi microbiologie, era doar din informațiile date, adică doar lucrând cu premiza. Nu știu, domnule, noi... Bine, dar alea catastrofice zici, zici că nu țineau nici la alea catastrofice, că era singur. Exact, că era singur. Da. Unii foloseau... Zădărnicirea combaterii lumea, bolilor. Că singur. Nu, unii argumentau așa pe net. Păi, dar lumea știe că e singur și fiind ce ești. Deci estimează că va fi singur și se infectează, știi? Da, cam ăsta era argument. Deci, ok, a fost contradicția, a fost ideea că, da, unele chiar le știm. Alt argument, deci Robert nu contestă că un medic nu știe mai bine ca tine sau un tâmplar nu știe mai bine decât tine tâmplărie. Dar el zice, chiar și așa trebuie să ai dreptul, nu? Trebuie să ai dreptul să, chiar dacă la știe. Acum dacă un dentist știe mai bine decât mine, nu vine să-mi scoată diții, nu știu, pe stradă sau... Deci nu e un argument suficient că știe, să fie sănătos, deci nu? Știința lui, da. Tu ai spus dreptul, el de fapt spune să fii liber să... Da, asta e. Apoi, uite, Rothbard nu aduce argumentul ăsta. Argumentele noastre sunt unele de tipul teteris paribus, celelalte fiind acele. Ok, hai să zicem că oamenii sunt proști. Argumentul libertarian e tot ăsta, că e superior socialismului. Ok, hai să luăm. Toți sunt proști. Ce se întâmplă că toți sunt proști? Păi tot apar aceleași argumente. Deci proști fiind, dar lumea mai bună cu... Deci o idiocrăție libertariană e mai bună decât una socialistă. Deci asta e... Mai e un argument, vrei să spui tu, ăla cu utilitățile? Nu, zi tu. Mai e un argument că și noi am folosit o... Acum vreo 2, 3, 4 emisiuni, nu mai știu exact, cu utilitatea ex post versus utilitatea ex ante. Și argumentul era așa, că domne, dacă te convinge, adică te convinge utilitatea care e ex post, deci chiar dacă te-a forțat, te convinge că îți crește per total utilitatea ex post. Și Rothbard spune așa, că reply-ul libertarian este că resentimentele unei persoane sau respingerea unei persoane față de o intervenție coercitivă va scădea această utilitate ex post, oricât de mare ar fi ea, da? Adică decât față de varianta voluntară. Asta spune și nu se ia în considerare cât scade în analiza respectivă și că condiția existenței libertății este o prerechizită pentru ca interesele unei persoane să fie atinse. Dacă omul nu e liber, nu poate. Nu poți să spui că ceea ce s-a întâmplat acolo este în interesele lui. Este în serviciu intereselor lui. Nu așa. Și de aici se duce spre... argumentul lui... Hai că nu-l mai găsesc. Sau e mai încolo, al lui Spencer. Nu cred că e aici. E ăla cu libertatea egală. Da. Nu e aici. E mai ok. Mai la egalitate.
mă rog, mie mi se pare cheia aici că zice că utilitariștii atunci, dacă sunt utilitariști, ar trebui să, în care prin definiție aduci lucruri preferate de o majoritate din indivizii dintr-o societate, atunci ar trebui să nu mai vină cu valori etice de niciun fel și să accepte orice prostie, pentru că fără Wertfrei, fără valoare, ele au fost alese și atunci el ar trebui să accepte orice prostie. Se bate cu argumentul paternalist aici, Nicu. Poziția paternalistă, care chiar dacă îți fac un rău, mulțumești după, da, bine că m-au vaccinat ăștia, că era mort la urmă. Cam asta ar fi, știi, argument. Mă rog, poziția lui Rothbard e că e ok, ești resentful, ești... Nu știu să zic. E și o discuție empirică aici, cât sunt, să zicem, nu știu, două treimi din români erau, da, domne, bine mi-a făcut că m-a închis, m-a... Bine, da, și aici... Nu-mi dau seama cum pot să... Stai că aici vine o chestie pe care voiam să o sar, dar nu mai sar. Când zici moralitate versus etică, o să faci o distinție, că lumea le mai folosește așa un pic interschimbabil. Moralitatea, dacă te gândești, înseamnă valorile și obiceiurile care sunt acceptate astăzi, care sunt obișnuite. Cu ce sunt obișnuiți oamenii? Când etica încearcă să analizeze, să deducă lucruri mai abstracte, mai transcendentale. Mă rog, să nu zicem, da, să nu zicem înalte, că, da, adică care chiar să susțin mereu și să susțin și logic. Nu? Ca să poți să deduci niște lucruri drepte. Adică, ca să iterăm așa, etic... Nu e ok să ai sclavi. Moralicește, la un moment dat, nu era o problemă. Da. Dacă să faci exemplu corect. Și este că nu rezolvi din ce acceptă lumea într-o vreme. Adică poți să și verifici, evident. Poți să verifici, păi oamenii au fost mulțumiți. Două, trei, whatever. Au fost mulțumiți că au fost forțați să... Dacă au fost obișnuiți de mici să fie forțați și după aia să aprecieze ce au primit, pentru că și asta poate fi o obișnuință, să te apreciezi ce ai chiar dacă ți-a fost făcut cu forța. E o discuție și aici. Din copilărie. E o discuție, că dai conflict între generații dacă mulțumirea e așa mare, știi, că prea concezi că bine mi-a făcut, poate mai puțină lume zice că bine mi-a făcut. Nu cred. Poate atitudinea e că nu mi-a făcut bine. Nu mi-a plăcut. Da. O zi înainte de ordinul respectiv era pe lumea, pe stradă lumea era prezentă. Când s-a dat ordinul, nu mai era. După ce s-a ridicat ordinul, iarăși era prezentă în stradă. E clar că preferințele multor oameni au fost încălcate. Nu că, doamne, bine că mi-a zis. Dacă ar fi rămas în casă și după aia. Ar fi rămas în casă dacă... Dar amenințarea rămânea și mai stăteau în casă. Da, uite, spune că are dreptatea Rothbard, că omul e suspicios. Dacă l-ai forțat, el n-a vrut chestia. Adică puțin vor spune, da, domnule, într-adevăr, mi-a făcut și un bine. Dar tendința va fi să nu, lasă-mă, frate, în pace. Ce... O chestie punctată pregnant aici este că nu poți să aduci moralitate, nu poți să produci valori sănătoase etic cu forță. Da. Da, discută ce argumentul ăsta al... Ideea e că tu trebuie să fii agent. Deci dacă statul, nu știu, ia de la Petre să-i dau lui Paul, e clar că Petre nu acționează moral. El e forțat să facă chestia aia. Deci nu e o alegere umană. Aici ajungem la următorul subcapitol. Știți la ce mă gândeam? Scuze. Nu pot spune că statul e altruist, că nu rămâne cu banii cu mai mulți? Adică și el cedează, știi? Ok, câștigă birocrația și nu știu ce, dar nu reține tot. Păi adică chiar dă pensii sau... Hai să te întreb altfel. Cine este statul? Funcționarii mei, nu știu ce pot spune, ok. Păi și ea nu câștigă? Da, câștigă, dar pot mai spune... Comparativ ce te respare, boss, nu câștigă?
comparativ că putea să rămână cu mai mult. Întrebarea trec la ei. Am înțeles, Costel, întrebarea este așa. Dacă n-ar da din banii ăia, și-ar mai asigura susținerea societății? Pot spune că e un punct în care ar putea să mai... Crezi că ar mai merge să mai învârtă de cheie? Destul de mult, da. Asta fac politicienii zi de zi, învârt de cheițele. Eu cred că cum să spun, dansează atât de aproape de foc, încât câteodată se ard. Da. Poți zice așa, să știi. Arde lumea la vot. Da. A, nu, eu mă gândeam la Târgoviște, nu... Au. Da, adică dacă intră prea mult, da, chiar asta se întâmplă, știi? Problema alegerilor imorale. Da, că tot a adus Alex vorba. Ce ne facem când omul de rând, dacă am văzut că înainte era prost și nu știa propriul interes, acum pur și simplu nu o să aleagă un lucru... Mai și mora, mai și al dracului. Da, nu o să ia, să zicem, o carte de Kant, își cumpără bere și frică și consumă alcool. Bine, cred că și Kant își lua cărna și bere, nu? Sau? Și atunci, în această situație gravă pentru societate, statul intră în acțiune și interzice omului de rând, omului obișnuit, aceste acțiuni imorale. Îl îndreaptă spre moralitate. Rodbaraj susține, cum a zis și Alex, că dom'le, nu poți să faci un lucru bun printr-un lucru rău, da? Prin forțare, prin agresiune, nu poți să obții o morală. Și Steinhardt spunea o dată, dom'le, dacă în închisoare eu n-am mâncat carne, nici ouă, nici lapte, înseamnă că am ținut post sau... un preot i-a zis, dom'le, nu! Când ieși din închisoare și ai opțiunea și pentru carne, lapte și ouă, atunci și mănânci varză, atunci da, atunci ți-i post. Asta nu se înțelege în conservatorism, știi, că e, până la urmă, etică socialistă, știi, chiar dacă sunt prietenii noștri. E, unii tot înțeleg. Că... Unii nu, înțeleg. Nu, eu zic că nu înțeleg. Nu, unii înțeleg. Cu ce a zis Gabea, cu... Da. Adică ei chiar cred că te fac mai virtuos. Și argumentul crezi că e ăla că o să apreciezi după aia? Uite, acum cel mai la modă sau mai contemporan cu noi este chestia asta cu paradele gay sau homosexualitatea afișată pe stradă sau pariurile și alcoolul la lângă școală sau chestii de genul ăsta. Argumentul e că se prezervă, să duce dracu societatea, știi, dacă permitem. E un argument utilitarist, dacă. Deci dacă permitem, nu știu, legalizăm drogurile, s-a despraf. Sunt pesimiști. Vor să se facă mai virtuos. Cu forța. Păi da, dar uite că n-au dus. Asta arată că sunt niște ture în spate față de libertarii. Încă libertarii, deci au dus la maxim scenariul ăsta. Ok, hai să zicem că e rău om. Cum e mai bine? Cu stat sau... De ce vorbeam noi, Vali? Că la animale funcționează forța. La oameni... La și la oameni funcționează forța, să da, funcționeze forța. Ar putea să, mă rog. Nu e ca și cum e recomandat. Da, da, ideea... Hai să zicem că ani de zile, da, animalele erau antrenate, dresate prin forța. Acum există și alte metode. Au găsit să, păi și atunci să meargă și fără forța. Încercăm să concluzionăm haios că dacă cineva folosește forța să dreseze un om, practic îl tratează ca pe un animal. El nu are asta în vedere. Uite, păi da, scuză-mă, ai senzația, scuze, două secunde, ai senzația cumva că ăștia de sus, gen Liceanu and Co, cred că tanti de la, nu, el despre el sau el despre Baconski sau celălalt idol, paleologul al dreptei românești, crezi că are senzația despre tanti care spală scara blocului, că nu e decât un animal, eu a zis că în momentele lui de singurătate intimă, nu crede altceva. Iar poate putem să știm, sunt reacții. Crezi că Ciucu
care, că tot vin alegerile, da? Care își impune voința de fier asupra cetățenilor sectorului 6, are senzația că nu știe el mai bine și că noi trăim doar ca să executăm? Păi, Vali, pentru el asta înseamnă că te tratează ca pe om. Tu ai devenit un animal dacă te lasă de izbeliște, știi? Dar el te ține om, da. Păi, prin forță. Păi, civilizează. Da. Păi da, adică da. Asta ziceam și eu, că băi, dai peste nas ca să nu se cace pe covor, știu. Asta face și ciucu. Păi da, argumentul e că el te umanizează, știi? Dacă ar lăsa totul de izbere, atunci am devenit animale și nu știu ce. Deci ne tratează ca pe niște animale. Da, da. Breaking. Nu, Ciucu te tratează ca pe un animal. Nu, el crede că te tratează ca pe un om, știi, că aia cu taxarea civilizației, știi, te... Prost. Cum, abia aștept ocazia să-i aplic același tratament. Te pune pe durate, știi, tu te duceai în bălării și el te... Te-am zis. Nu, cred că așa gândește. Deși aia în Iran, tu zici, ok, că... Nu, ei cred că te salvează, știi? Da. Faptul că nu mai mini pe stradă sau nu știu ce, înseamnă că moralitatea e mai bună în societate, știi? Există mai... Părinții sunt mai respectați, nu știu ce. Gardurile salvează. Da, da. Îmi plac sloganurile. Asta e convingerea asta. La fel ca și... Păi da, dar e mai rea situația în care te lasă... Abia atunci devii... Doamne... Realizezi, liber și te duci. Asta, din păcate, este concluzia la care a ajuns cineva înzestrat cu prea puțin creier. Zic că, ca și în subcapitolul precedent, și aici, dacă toți oamenii sunt imorali și aleg numai prostii, atunci cum pot ei, acești oameni imorali, să aleagă pe cineva moral, să ia deciziile morale pentru ei, să le impună? Unii se chinuie cu prea multe alegeri. Adică își doresc, Doamne, să aleagă cineva, să fie o chestie bună. Dacă nu e bună, nu-l mai văd. Dar să aleagă el pentru mine, nu-mi da mie dureri de cap din astea, ce să aleg cu tot felul de complexități. Nu. Noi vrem... Ce vrem? Vrem să avem rachete. Ce nu înțelegeți? Haideți, când iar discutăm... Toată lumea știe ce e o rachetă. Și rachetele pot fi de un milion de feluri cu tot felul de chestii. Nu rocket science. El nu vrea să-și bată capul chestiile astea? Să aleagă cineva, Doamne, să fie o rachetă și să avem toți și gata. Asta să zici că te alege el, știi? E o atitudine aia, dacă voi nu mă vreți, eu vă vreau. Adică la moral, capul politic te alege, știi? Deodată și pisoiul te alege el, nu tu pe... Mă rog. Da, și am ajuns aici la fraza pe care a spus-o și Rothbard, aceeași cu Steinhardt. Atunci când tu forțezi pe cineva să fie moral, îi puterea de a alege ceva bun și să fie moral, știi? Da, cred că ăsta e răspunsul socialist. Păi tu, de fapt, vrei să trăim pe câmp. Deci dacă tu vrei medicină privată, cam asta înseamnă. Să trăim pe câmp, să murim, să... Murim pe stradă. Abia eu îi tratez ca pe oameni, știi? E, cred și... că ăsta e răspunsul. Deci, dacă am zis, domne, până acum, da, despre ce am discutat, oamenii nu-și cunosc interesul, unii oameni acționează imoral, asta ar fi cea de-a doua. A treia ar fi natura căzută a umanității, da. Ce ce rog să aici specific? Zice că da, poate să fie căzută? Omul poate să fie și rău, poate să fie și bun. Păi nu că abia poate aici e argumentul ăsta pe care l-ai zis tu. Ba, da, exact aici spune. Zice, domne, dacă omul e prin natura lui căzut, păi stat făcut de oameni, o să fie mai bun? Înseamnă că el l-a și gândit prima oară, cred, argumentul ăsta. Că e foarte, și e foarte puternic, știi? Îndreptat în special împotriva ăstora, cu pro-libertate, pro-piață, pro... Și argumentul lui este ăsta, că statul, de fapt, ce se bazează, că am descoperit în restul cărții, că statul în sine este un canal, este o metodă de a canaliza către execuție actele rele.
Și așa, cum ar fi mai bine? Presupunând că omul e căzut, cum ar fi mai bine? O variantă în care rău e la îndemână? Sau o variantă în care trebuie să treacă peste dorințele tuturor, peste dorințele bune, cumulate din părțile bune ale tuturor celorlalți oameni? Hai să o definim, să o spunem așa. Da, dacă e căzut, ce facem? Păi să-i dăm multă putere să poată acționeze. Ce mai e căzut? Și oamenii de la stat sunt căzuți. Asta nu înțelege un conservator. Ok, omul e căzut. Păi ăla cum e? Nu e căzut și el, liderul. Nu, cred că și în conservatorism e chestia asta unor lideri, știi, care le cam văd, știi? Există diviziunea muncii, dar acceptă superioritatea asta a statului, știi? A cincea, să de fapt a patra plângere din asta, domne, piața nu poate să-ți livreze egalitate. Și ce cheia aici e că programele egalizatoare tot timpul opresc tot ce poate să fie constructiv. Plus că e o absurditate în sine. Nu poți să fie toți la fel de bun la tenis, tot, nu, toți ai, nu poți să aibă, să zicem, o vedere la mare, dar nu poți să... Nu din Ardeal, nu poți să zici, domne, ți-am făcut o casă ca și aia din Constanța și vezi valurile mării. Așa, nu poți să fie toți la fel de înalți, la fel de sănătoși și mai departe. E plusează, zice, și dacă reușești să-i pui pe toți în școli, îi frânezi pe toți să fie, nu știu ce, până și școlile alea o să difere între ele. Unii educatori o să fie un pic mai aplicați, alții nu. Tot timpul apar diferențe. Sunt, materialul e diferit, n-ai ce să... Da, materialul. Bine, și el zice și locul, știi, ăla, indianul din Gange, nu mai bine în Gange, că e, nu știu ce, e aproape. Bun, da, aici, deci discuția e în felul următor. În primul și în primul rând, Rothbard spune, domne, inegalitatea asta în sine e imposibilă. Nu avem noi credința... Egalitatea că... e imposibilă. Da, egalitatea, scuză-mă, așa e. Nu avem noi credința că oamenii sunt unici. Păi dacă sunt unici, cum să fie egali? Unic înseamnă că nu e interschimbabil, nu e interșanjabil, nu poți să iei... Unul și așa, uite, eu de exemplu mă pot să mă așez aici în locul lui Alexandru, dar asta nu înseamnă că sunt că i-am luat și locul. Da? Adică dacă m-aș duce la el acasă în locul lui Alexandru, s-ar putea lumea de acolo să observe că nu sunt Alexandru. Se vede că eu am criticat argumentul ăsta. Se vede că argumentul de economist are în vedere viziunea muncii. Știi? Că suntem diferiți, ăla face nu știu. Eu ziceam ceva de genul, păi și ce dacă suntem la fel? Ai voie să-mi dai în cap? Hai zicem că suntem la fel. Suntem ca niște furnici. Ai voie să mă agresez? Mi se pare chestia asta... Acolo depinde. Da, argumentarea din introducere. Dacă scopul este absurd, sunt și mijloacele care duc, care încearcă să atingă acel scop, sunt absurde. Adică ar trebui întreprinse. Bine, că oamenii care vor să apere totuși egalitatea zic, da, domne, știm. Știm că nu se poate egalitate din asta așa, dar hai măcar să egalizăm veniturile. Să egalizăm veniturile, banii. Și Rothbard spune, stai mai ușor, că aici vine partea de economist. Mai ușor. Cum adică veniturile, banii? Veniturile nu-s doar banii. Am și venituri psihologice, am și venituri de genul non-cuantificabile în bani, cum ar fi, am o vacă ce mi-a fătat trei viței. Asta era gluma aia cu comuniștii, care nu mai îmi vine acum. Ceva de genul că toate vacile trebuie să facă trei viței și prin urmare tu trebuie să dai statului unul ca să-l ia la CAP. Și dacă dai peste o vacă care faci fată un singur vițel, trebuie să-l dai și pe ăla. Și dacă cumva vaca e stearpă sau tu ai un bou, trebuie să te duci la închisoare că ai subminat economia națională. Durerea e că socialiștii vor să facă o lume artificială. S-au luptat întotdeauna, s-au luptat și cu natura și au zis că au învins-o la un moment dat. După aia să luptă și cu omul. Pentru că dacă nu s-ar lupta cu omul, atunci l-ar convinge și
toată lumea ar merge armonios. Totuși ei se luptă cu omul. Și aici vezi că vor să facă o lume artificială. Nu, eu optimist privind natura umană. E clar că ei cred că pot. Dom'le, așa cum am învins sclavia, e clar că putem schimba natura umană, mișca ceva pe acolo. Devine un mai bun. Băi, și ce facem? Rămânem cu ce avea? O stai egoist? Bine, și ar mai fi un loc în care se retrag avocații egalității, și aici intră și conservatorii și liberalii adevărați, care nu sunt, deci liberali, nu neapărat libertarieni, zic egalitatea de oportunitate, pe care oamenii oarecum liberali în gândire și mai puțin socialiști o înțeleg ca fiind că nu trebuie să îi se interzică omului. Ar fi absența privilegiului. Asta înseamnă egalitate de oportunitate. Legea nu dă... Liberalul clasic. Da, ok, absența. Până socialistul și zice trebuie să-i dea, că așa egalizezi. Până și cuvântul privilegiu a devenit otrăvit în de socialismul modern. Ah, că da. Da, acum toți sunt privilegiați, pur și simplu. Acum există un privilegiu istoric și când tu costui... Îmi foloseam în sensul lui Hayek, că nu-ți dă statul o subvenție, o nu știu ce, știi? Adică, practic, ar fi egalitatea în fața legii. Uh-huh. Asta e, da. Dar și absența impunerilor. Da, și asta, da. Că... Păi impunerea creează privilegii, impun lui ceva și... Nu, că poți să le impui tuturor, de exemplu. Îți faci privilegiu numai ție. Așa se întreba. Fără privilegii. Nu, fără privilegiu. Dacă tu ești cetățean român, trebuie să dai primul născut la armată. Privilegiul la armată. Nu zic, poți face... Poți să zici că privilegiul ar fi de la al doilea născut, dar... Și zici că se aplică tuturor și funcționarului. Da, se aplică tuturor, și da. Că și are copii. Da, da, da. Și regelui, de exemplu, dacă ar fi. Da. Ei, și ce? Nu poți să faci nici măcar asta de oportunități, pentru că unii nu sunt născuți acolo, nu sunt înalți. Nu, eu am oportunitatea să fiu basketbalist în NBA, dar trebuie să fiu în America. Da? Și n-ar ajunge doar atât. Da, oportunitatea. Și asta e suficient de greu. Dar am zis-o înainte, că ai diferența naturală. Da, te sapă pe aia naturală, că na, mai ajungi în America, măcar să fii tu bun basketbal, te iau aia, știi, te trimit agenții. Corect. Da, de asta naturală. Ca să nu mai vorbim de faptul că unele lucruri chiar e ok să fie așa, adică așa cum în NBA, de exemplu, te caută, că adică te taie dacă n-ai din echipă, dacă n-ai talent de basket, da? Tot așa poate ar trebui să nu te angajeze ca ofițer de poliție de mers pe stradă sau pompier dacă nu ești în stare să cari un om în spate. Și când mă refer la un om, mă refer la greutatea medie din țara respectivă, ca să fim bineînțeleși. Bine, replica socialistă e că țineți prea mult de chestia asta naturală, partea de construcție e mult mai importantă. Ia fă tu școli de basket la sate, să vezi cum apar niște nume de alea mari. Adevărul este că uite câte școli de basket s-au făcut la sate și al dracului chinez n-au intrat. Deci în afară de ăla care era înalt de... se dădea cu capul de tavan, n-a mai fost niciun alt chinez în NBA. De ce știi că au făcut? Da, au făcut! A făcut Yao Ming a adus bani în China și a făcut școli de basket de... Adică, uite cum naturalele. Păi nu, că argumentul școlilor în sine nu e, și Hagi a avut, dar problema e tot aceea, stat versus privat și de stimulente, de nu știu ce. Da, ideea este și asta, că unele câteodată e bine să ai criterii fizice și e bine ca ele să fie, adică, cum să spun, e, nu bine, e ok, da? E ok că nu pot fi depășite prin constructivism, e ok, da? E același lucru, nu toată lumea, dacă toată lumea ar juca în NBA sau ar putea să joace în NBA, n-ar mai avea nicio valoare NBA-ul.
devine că am mers pe jos sau deci mai... Știți că mai e problema asta cu părinții, da? Dacă părinții te dau la pian, nu se dă la basket, da? Și atunci Rothbard își imaginează pentru a crea egalitate într-adevăr, și de oportunități, dar și egalitate, ar trebui să te tot copiii să fie crescuți de la 0 ani de către stat. În Father State sau Mother State. Nu, dar nici măcar, că și acolo apar diferențe. Da, și acolo, și stat. Acolo, și la, și la creșa de stat. Unul doarme lângă caloriferul, unul doarme lângă geam. Sau nu, părinții lor dau, existând chestia asta naturală, atracția asta atavică, părinte-copil, nu știu, să duce, dă niște șpăgii, să aibă grijă mai bine, să zicem, sunt crescuți. Da, de seama, da. Aș zice că aici aș mai aduce aminte, dacă tot am menționat pe Ursula K. Le Guin mai devreme, la chestia asta cu egalitatea trebuie să aducem aminte de Harrison Bergeron. Adică nu se poate altfel, da? De asta e bun SF-ul, că te mai învață niște idei, îți pune mintea în gândire. Dacă aveți copii mici, dați-le să citească SF. Încurajați să citească SF. SF bun. Dacă vreți să-i scoateți comuniști, dacă vreți să-i scoateți comuniști, dați-i fundația că... Asimov și da. Dar sunt niște scăpării. Așa și 1984 pot spune că e SF, dar e, na, e o capodoperă. Harrison Berger, unde sunt câteva care n-a. Pentru mai multe am vorbit la episodul 200, dacă vreți să vedeți acolo. Problema securității, da? Cum statul asigură, zicem, oamenii în vârstă, le asigură bunăstarea și înainte de problema securității, că se leagă, se leagă. A zice că ăsta e locul în care el aduce aminte de libertatea, de egalitatea în libertate, formulată de Herbert Spencer, care spune așa, că fiecare om are libertatea să facă tot ceea ce vrea, atâta vreme cât nu încalcă libertatea egală a oricărui alt om. Și aici mi se pare tare că lumea la un moment dat încearcă să ataci pe Spencer și pe libertarieni, spunând că formularea în sine este redundantă, că teoretic nu ai nevoie și de partea a doua. Adică dacă spui că fiecare om este liber să facă ceea ce vrea, cea de-a doua chestie e un pleonasm, că se include. Explicitare, da. Și eu aș zice așa, da, așa este, dar dacă nu spunem în clar, cum o să înțeleagă socialiștii? Și nici așa nu înțeleg, adică... Adică mulțumim pentru critică, da. Ce așa e neintuitiv, că uite și eu mă gândeam la asta, cum adică faci ce vrei? Și răspunsul e da, chiar faci ce vrei. Fiecare om, fiecare om trebuie să generalizezi, acolo e secretul, știi? Da. Universalismul regulii, știi? Adică poți să-l strâng pe ăla de gât, nu că ești în alt, ești pe bătătura altuia, știi? E. Încalci să facă el ce vrea cu pietatea lui. Asta e secret. Statul nu produce nimic, statul nu poate să asigure pensii și, să zicem, plăți de șomaș și așa mai departe, pentru că el doar poate să ia la ceea ce produc alții și să distribuie după aceea celor în cauză. Iar piața liberă poate ea însăși să oferă această securitate prin economii, prin asigurări, prin întreprinde pur și simplu să întreprinzi ceva. Prin caritate voluntară. Da, și caritate voluntară. O chestie mică, haioasă aici, este, te gândești, păi lasă că vine, o să aibă statul AI și roboți, că aia o să producă. Nu mai trebuie să producă nimeni, o să dea la toată lumea. Și aici cheia haioasă este, ce o să dea la toată lumea? Cine o să hotărească ce o să dea? A, o să dea ce fel de pâine?
o să facă roboții aia? Cine o să facă cererea aia? În funcție de ce? Cum era mana aia din Biblie, așa să fie. Nu, da, a zice altfel că statul o să facă roboți, ăștia o să facă de toate. E ok. Întrebarea mea este ce o să consume roboții ăștia? O să lucreze cu iarbă? Adică că există roboți. Să-și facă ei curentul lor. Că există roboți ar fac și curent. Ar rezulta, apropo de ce vorbeam mai de mult. Deci mai de face mult, și energia cu care îți face sandwich-ul, nu doar sandwich-ul. Nu știu dacă acum vreo 3 sau 4 episoade, Rothbard a spus o chestie care mie mi s-a părut foarte, foarte luminătoare, așa. Mi-a clarificat un lucru. A zis, a, nu, mi se pare că e exact în episodul pe care încă nu l-ați văzut, dar sper că îl vom recupera la un moment dat. A zis așa, domne, de ce există pârloage? De ce există pârloage? Păi pârloage există... Dacă și ăsta a fost un cuvânt complicat, facem o pauză, da? E vorba de teren viran, da? Teren abandonat, nelucrat, viran, da? Bun. Păi astea există pentru că factorul de producție muncă este mai rar raportat la factorul de producție teren, da? Nu suntem capabili să generăm destulă muncă încât să muncim eficient și pământul ăla. Cuvântul cheie este eficient, da? Poate am putea să luăm niște nepalezi să vină să sape pământul, dar nu știm dacă aia este varianta eficientă, da? Poate eficient este să construiești acolo un roller coaster, poate eficient este să construiești acolo o catapultă pentru varianta pionier de transport cu catapulta. Nu știm. Să nu uităm și varianta în care e mai eficient să lași pârloagă. Nu. Asta ai vrut să... Nu. E eficient să lași pârloagă pentru că tu prevezi că în viitor există o folosire eficientă a pământului ăla, care nu e disponibilă astăzi. Nu e rentabil în prezent, e muncă mai căutată, asta e Gerard Bart. Mai căutată. De ce se ducă aia în Spania? Păi e munca mai căutată, dacă nu veneau spaniolii după pământ. Acum, reluând povestea cu roboții, am spune, ok, în clipa aia, factorul de producție muncă n-ar mai fi rar. Presupunând că roboții ar fi mai ieftini decât nepalezii. Că și aici contează. Lumea are senzația, cumva, zice, vin roboții, îi rezolvăm. Și ceea ce mănâncă roboții, contează și cum faci energia pe care o bagi și cât costă să faci energia pe care o bagi în bateriile roboților. Nu, gândește-te că toate sunt rezolvate. Gândește-te că totul, fii optimist, totul se rezolvă. Deci roboții o să aibă de toate și o să facă de toate. Din ce resurse? Se nu pun la sare o oră și se încarcă. Să și bronzează. Da, regenerabilă. Nu, da. Deci dacă lași statul să aleagă ce să facă roboții ăia în câteva zile scapă de nisipul din Sahara. Da, adică, și îl pun pe plajă la Mamaia, așa, fac muntele Mamaia. Plouă mai des. Dacă abole statul roboții ăia. Adică cum o să creeze slujbe? Trebuie să creeze și slujbe. E o dilemă. Mă rog. Da. Bun, tu nu ai o problemă în sine că vei fi inundat de roboți. Totul e tot asta cu agresiunea. Vin roboții și fac, lasă, vine să facă de toate, știi? Problema e că nici nu suntem acolo. Adică tu dai niște intervenționisme și cu gândul la roboții aia care n-au apărut încă, știi? Hai să apare și mai vedem. Suntem la capitolul în care piața nu îți livrează securitate. Nu îți livrează destulă securitate. Noi siguranță și noi zicem ce înseamnă destulă, ce înseamnă siguranță, uite că piața îți livrează în felurile pe care le-a spus Gabi mai devreme. Eu aș mai adăuga aici un lucru, aș spune că e un citat faimos, dar nu mai știu cine l-a zis, Jefferson sau Benjamin Franklin, cei care fac un târg între siguranță și libertate o să descopere foarte curând. Cei care dau libertatea pentru siguranță
o să descopere foarte curând că nu mai au din niciunele. Bine, asta dacă folosim siguranță în sensul ăsta de asigurare la boală și nu știu ce, știi? Pentru că mie altfel mi se pare că nici nu sunt... Ce înseamnă securitate? Prezervarea libertății, e același eu aș, lucru. Știi? Eu aș spune că este și legată de... Eu aș spune că noi putem să o gândim ca fiind vis-a-vis de amenințări externe și fizice. Noi aș spune că dacă ne uităm cu atenție și pensie poate să se califice. Păi da, dacă tu... zis, fac abstracție de asta cu boală. Discuția roba de asta e legată, știu, dar nu, deschideam paranteza în context mai larg, în care ai tot timpul un conflict. Păi securitatea asta înseamnă libertate, dacă vorbim strict de amenințări externe și interne, nu ai conflictul ăsta și care... Securitate înseamnă respectarea libertății. Atunci ești sigur, nu vine da. Aia peste tine. N-ai niciun conflict, e același lucru. Păi sigur înseamnă că ești liber, nu-ți intră la în casă, nu... În caz că din când în când mai auziți cântătorii primăverii de la oraș, da, e primăvară, da, se mai au obor mașini. Dacă vreți mai departe? Da. Cum traduci chestia asta? Status society, mă rog, ideea... Ierarhia că... fixă. Era statusului, da. Chiar și a statusului. Ideea da. Romantică că pe vremuri oamenii... Aveau niște locuri, nu era așa haos. Iau, și știau că erau obligați să se da, știe. Și asta e cheia, da. Când el se năștea tâmplar, era fiul unui tâmplar, era clar că trebuie să ajungă tâmplar. Chit că știa, apropo de diferența între oameni, chit că voia, putea, și dacă îl lăsa taicăsu și societatea, nu-l lăsa... Da, exact, nu-l lăsa... Dar cine nu-l lăsa? Păi nu cred că era doar presiunea culturală, cred că era cu baioneta. Deci... Nu, dar vreau să zic, crezi că doar local nu-l lăsau, mă, unde umbli sărăcești? Nu, sau... național. Național sau... implementat în local, deci nu te okay. trezeai tu... Adică regele îi zicea... Nu mergi tu cu caleașcă, știi, chestii de genul ăsta, știi? Da, da. Cauți da. În caleașcă, tu, la dragi. Tu ai și câteva pe spinare, știi? Deci cazuri reale, nu... Da, domne, dar uite, de fapt, aici vin... unii conservatori pierduți, să zic, și spun așa, da mă, dar atunci fiecare știa rostul și asta înseamnă că fiecare avea un rost și în comunism la putea fel. Să se simtă împlinit. Mai zi o dată. În comunism la fel. Fiecare și avea rostul, era liniște. Nu cred că nici conservatorii nu apără orice aberație din trecut, știi? Când zic tradiția, apără creștinism, valori religioase, practici bune, respectul față de părinți și tot felul de chestii. Pe de altă parte, cumva logica lor îi obligă la așa ceva, pentru că el, dacă își fundamentează pe tradiție, bine zici că n-am principii universale, când mă bazez pe tradiție, când pe demnitate umană, da, oscilez, fentez tot timpul, nu ești ca la libertarian, te-a prins cu libertatea că ești ubrădă, așa mori, deci nu mai... Uite, am zis, ei nu fentează, ci pur și simplu le identifică ca fiind lucruri diferite. Li se pare că noi vorbim avioane cu motor, mă, de ce le băgați, le forțați tot timpul să fie pe da. Același făgaș, da. Când sunt lucruri diferite, zic. Da. Mă rog, mie mi se pare cheia interesantă aici că zice, da, foarte bine, erau romantice pozițiile medievale, extraordinar. Romanțate, mai degrabă. Că... Da. Conservatorismul european asta a însemnat. Hai să prezervăm ordinea aia... reindustrială și nu știu ce, nu vin ăștia acum să... E, și observația tare aici este că oamenii erau săraci și rămâneau săraci. Cei mai mulți. Cei mai mulți. Doar aia care luau cu forța... Aristocrații aia... nu erau săraci. Aia nu erau săraci. Nu deveneau săraci. Nu prea deveneau săraci, decât să puneau rău cu regele. Eu aș zice așa, că nu că cei mai mulți, covârșitor de mulți. Și aici, vine, și aici cineva vine și spune cum, top 1%? Cum sunt astăzi top 1% și așa? Și da, da, dar de știi ce? Ăia top 1% nu te împușcă pe tine dacă vrei să câștigi în plus. Atunci te cam împușcau.
pretenția astăzi când sunt oamenii supărați, este și un pământ fertil. Când oamenii sunt supărați, îmi zici, ăștia nu poți să ajungă bogat. Tu poți să ajungi bogat oricum? Nu. Deci ăștia au furat. Cum să fie așa de bogați? Mă rog. În România e percepția asta foarte greu. Bine, din păcate, în România chiar justiția păi nici nu și-a făcut cazuri, treaba. Și... Da, a avut niște cazuri și na. Acum e generalizată, chiar dacă faci primul muncă cinstită. Da, ești tu... Sigur bine, e da. Ceva putre. Eu aș spune altceva, că faptul că în România avem niște cazuri, măcar știi, există scepticismul ăsta la nivelul politicii, al afacerii cu statul, al nu știu ce. În afară, sunt la fel de mizerabili și la fel de corupți. Doar că n-aveți voi acces la informații despre justiția care își face treaba. Apropo de chestia asta, îmi place mie să aduc exemplu întotdeauna. A fost un sondaj în Uniunea Europeană despre percepția asupra sistemului politic din țară față de afară, da? Ai senzația că Dumnezeule România o să iasă pe ultimul loc, pentru că noi știm și suntem dezamăgiți, nu, corupție, cu penali în funcții publice și așa mai departe. Ce să vezi? În primul rând, în toate statele s-a înregistrat un nivel mai mic de încredere asupra politicii naționale față de politica UE. Ei ziceau că asta e fantastic, sau față de politice din alte țări. Ei ziceau, mamă, e fantastic, îți dai seama, UE, ce bine e văzută, ce șmecherie, ce nu știu ce. Ok. Excepție, Belgia. De ce în Belgia? Acolo e UE. Asta ar fi una. Și a doua, nivelul de încredere față de proprii politicieni era la același sau la niveluri comparabile, atât în România față de politicieni români, cât și în Germania față de politicieni germani. Bine, argumentul ăsta cu care afară e măcar să fim noi ca... E la fel, sunt la fel de corupți. Chiar dacă au autostrăzi, știi? În corupți, dar au autostrăzi, da, exact. Nu cred că ăsta este un argument bun, că știi cine le-a făcut autostrăzile. Dar nu contează, ideea este că poate să aibă, să zicem, autostradă și prin toate satele din Germania. Dacă percepția... No. Mă rog, nu contează, da, da. Poate să aibă. Da, dar e bine să spunem că n-au, așa. Da. Dacă percepția germanilor este că, vai, trăim în cea mai nasoară țară de pe lumea asta, atunci... Asta ce contează. Omul ăla e trist, nefericit, poate să aibă el autostrăzile autostrăzilor. Dacă nu-i convine lui, ne trăiește. Da, mie îmi plac două lucruri la felul în care dă Rothbard în povestea asta cu romanța trecutului. Primul este că de mult n-am mai văzut folosit într-o carte cuvântul hullabaloo. Așa? Asta ce e un fel de jucărie, sau ce... Un fel de nebuneală de asta, vorbă multă fără rost, zgomot. Așa? Și al doilea argument este cu foametea. De când avem capitalism, mai puțină foamete decât aveam înainte. Două lucruri am surprins eu aici. Dacă populația, zicem, vrea să crească, dacă toată lumea deja avea locul restabilit. Surplusul de populație pur și simplu era exilat. Foamete. În șomaj. Da? Ori exilat și vreau să fure la drumul mare și așa mai departe. Așa. Ah, am uitat. Mi se pare foarte haioasă. Când ți-a adus la aminte? Zi. Deci cu numărul populației. Și după aceea era cu simțul de împlinire. Dom'le, atunci când era un meseriaș, făcea un pantof. Aia, scopul vedea... în viață, da. Da, scopul în viață. Simțea că aparține comunității. Da. Mi-a făcut un pantof. Pe când în fabrică sau în alte părți faci doar tocul. Da, și retul sau așa. E o slujbă de asta impersonală. Dar nici atunci nu făceai, pentru că nu creșteai dacă vaca. Dacă faci doar șireturile, nu poți avea împlinire. Da. Adică nu creșteai vaca, ei pielea din care făceai pantofi respectiv. Sigur nu făcea el cu ele, te ducea la un blacksmith, la un pierar. Deci el avea, să zicem, niște furnizori care erau niște lucruri
Deja a făcut. Deja... Da. Că el doar... Da, și atunci, și atunci dacă iei argumentul și îl duci în jos, trebuie să spui că, domne, nici atunci nu erau crescătorii de vaci împliniți sau fierarii, că nu făceau produse pe care le foloseau oamenii, nu? Da. Adică nu erau de folos, erau materie primă pentru altceva, nu? Sau cum? Da, deci legat de chestia asta cu foametea... Asta e self-contradiction-ul din argument, ca să fim înțeleși, că de asta toate se ajung să se contrazică undeva, scuze. Mi se pare că eroii abundenței care a crescut la un moment dat, istoric vorbind, sunt niște întreprinzători care nu și-au propus anume chestia asta, dar pur și simplu au descoperit, inventat, metode de a asambla lucruri mai bunuri și servicii mai complexe, mă rog, cu prețuri decente, pentru că altfel nu puteau să le vândă. Dar au reușit să facă din ce în ce lucruri, pentru că altfel ai avut sute de ani în care lumea era în nivelul ăla medieval. Nu aveau legături cu la distanțe mari, erau lucruri rare astea, nu? Când veneau mătăsuri și ai era o chestie extraordinară. Și vreau să zic că niște întreprinzători au făcut lucrurile astea și nu statul. Da. Plus că la ora actuală, adică sau un libertarianism, dacă chiar vrei să faci un pantof sau televizor, te simți împlinit de la zero, ești liber să faci lucrul ăsta, nu te oprește nimeni. O întrebare e și dacă ție, ca om, îți place să faci tot felul de chestii, știi? Poate nu îți place să faci așa de multe, să faci și cizme, să faci și de tranzistor, să te ocupi de toate. Poate nu îți place, știi? Poate. E și asta o chestie, că ăla era împlinit că făcea de toate. Poate nu-i plăcea. Poate chiar de toate, știi? Caritatea și sărăcia. Da. Piața îți produce sărăcie și nu destulă caritate. Cam asta ar fi argumentul. Scuze, vrei să spui ceva? Mă gândeam la argumentul ăsta cu Ubi, știi? Trendul nu e să zici că ok, vreau să facă ăla de toate. E face robotul de toate. De fapt, da, ai combinația asta. Robotul face de toate și tu te ocupi de artă, de pictură, de... Bine, cumva rei asta ale socialiștilor utopici. Am... Pe acolo era ideea, doar că acolo le făceai și pictură, făceai și altele. Acum faci doar pictură și doar roboții fac munca de jos, știi? Cred că îi țin la tehnologie, de-aia insista. E clar că pierd lupta instituțională pe regulile jocului și răspunsul, așa mi se pare, eu așa văd socialism, se refugiază în tehnologie. Revoluția industrială n-a fost o chestie de proprietate privată. Tehnologie, n-aveai tu sculele alea, n-aveai tu nimic, stai liniște. La fel și aici, la că vine AI-ul și distribui. Nu mai avem o problemă de producție, doar de distribuție. Roboții fac mâncare, ai grămezile, așa și doar... Veniți de luat. Și iară întreb, roboții aia ce mănâncă? Păi tot mâncarea. Păi n-a făcut statul hidrocentral. Mamă. Problema cu piața liberă este că există oameni care pot pur și simplu să moară de foame. Sunt așa de... Nu-și găsesc locul în piața liberă și nimeni nu poate să-i ajute, să zici. Atunci, ce se întâmplă? Mor de foame. Și cumva implicația, două secunde, cumva implicația este, domne, voi care sunteți pentru piața liberă, vreți ca oamenii ăștia să moară de foame. Bine, o întrebare cu mor de foame cu pâinea la un leu în hipermarket, dar mă rog. Da. Deci măcar că sunt 30 de lei, deci o lună are 30 de zile, mănânci, să zicem, numai pâine, nu mai mănânci altceva. Nu pune micră sau altceva, să zicem, să nu complicăm. Păi ne tot nu mor cu 30 de lei. De lei pe lună. N-ai cum să mor. Mulți când, să zicem, aduc argumente în sensul acesta, fac o confuzie între libertatea de a muri de foame atunci când dușmanul este natura însăși și când sunt oameni care te împiedică. Noi când vorbim de libertate, vorbim de libertatea pe care o ai împotriva agresiunilor altor oameni. Nu, domne, nu sunt liber pentru că nu-mi pică pâine din cer sau pe jos. Asta e funcțirea socialistă. Deci când intră prăjitui. Umbii și ăla zice, nu știu, tânăr socialist universitar, libertate, știi? Trebuie să avem umbii, trebuie să avem libertate sau nu știu ce chestii. Să duce, nu știu ce prostie socialistă. Libertate, să facă libertate.
utilizare. Crește puterea asta. Dar tu te împuternicești. Ce mai mi-a dat asta? Păi nu știu, mi-a dat pe RATB și pe nu știu ce. Sunt mai puternic. Mai liber. Da. Da, de unde au și mereu confuzia asta între oameni care sunt puternici și se pare că ei sunt mai liberi. Nu, dar să facă lucruri cu forța. Și asta a fost teribil de convingătoare. Bine, și asta. Că nu mai e socialism, n-ai challenge-eri. Asta cu violența socială, care e foarte folosită în mainstream, în limbajul academic. Deci dacă tu ai Dacia și eu am Lugan, relație între noi de violență socială. Zi care libertarianism, asta e o prostie. Și ce dacă are... Deci o relație de... Așa cum noi folosim coerciția, știi? Ca și cum te-aș lovi, știi? Sau te închid, te sechestrezi. Relația e una de violență socială. Ăla are Mercedes, am o dragă sau n-am... Gucci, fă! Da, adică... Da, lumea a dezvoltat astfel de sensibilități, știi? Ca și cum aș fi constrâns să mai puțin, să-mi slab, să-mi slab. E de ce costum are ăla și eu? Na, mă... Cumva el mă lovește, știi, mă... Este o... E mai puternic, el are putere, știi? Eu n-am putere. Deci el e de vină. Bine, dacă strict nu... economic și libertarian, zice, da, ăla are bani. Dacă nu, da, numai că, bă, cum să spun, background-ul, substratul poveștii, este că, cum, că ar fi cumva nedrept această împărțeală a lucrurilor și dacă încă nu recunoașteți că acolo este un discurs pur marxist de întărătare a războiului de clasă, mai deschideți ochii, mai puneți mâna. Nu, că identifică, dar le place. Și nici nu putem nici este, asta e până la urmă critica. Ok, hai să zicem că ei lui al taxezi în Rocești. Păi nu, nu-mi puter nici ești pe Dragnea, nu-mi puter nici ești tu săraci. Deci, dar asta socialist, asta e, nu, las că Dragnea în fine și îți dă și împărțim. Ok, ia și parte, când ai împărțit ultima oară. No. Prin caritatea de stat, a, tot categoria da. Săraci e o categorie privilegiată care are dreptul de a primi aceste ajutoare și nu mai are nicio motivație de a ieși din starea în care se află, iar cei care produc ceva de la care statul ia fură, devine clasa împovărată. Da? Slavă. Din care statul se înfruptă el însuși și privilegiații lui. Ca să ne înțelegem, argumentul este fix același. Au venit comuniștii la putere, da? Ați văzut o grămadă de case mișto în București? Le-ați văzut? Sunt, mai sunt încă, mai există, da? Sau și până alte orașe. Uite, de exemplu, și în Iași sunt o grămadă de case mișto, în Cluj sunt o grămadă de case mișto și în Timișoara sunt mai puține, din păcate, dar mă rog. Ok, ideea e așa. De ce nu au făcut case mișto și comuniștii? Deci ce au făcut? Hai să o luăm altfel. Ce au făcut comuniștii? Au zis așa. Bogătanii ăștia nesimțiți, nenorociți, da? Sunt dușmanii statului, au furat de la clasa muncitoare, trebuie să le furăm și noi casele. Au furat, le-au șutit, da? Păi i-au trimis un pic să ia niște, i-au trimis la o cură la canal, da? La săpat, la sapă. Și au zis gata, am restaurat liniștea și pacea în lume, am făcut dreptate. Da? Am făcut dreptate. Bun, foarte bine, ați făcut dreptate. Dar de ce n-au făcut comuniștii case mișto după aia? Au făcut blocuri. Unde sunt case? Cum de n-au făcut case mișto pentru toată lumea? Și au făcut mișto, blocuri. Blocuri mișto ale. Și au făcut blocurile gri peste gale. Da? Cum să face chestia asta? Valoarea estetică nu se discută. Ce? Valoarea estetică nu se discută. Depinde de ochiul privitorului. Bine, nu e vorba de valoarea estetică. E vorba de numărul de persoane la metru pătrat. Asta e o chestie care putem să o măsurăm. Da, dar e o chestie estetică acolo, că nu știu.
A, puteai spune, a, păi fără frumoase pe toate, nu? Dacă vrei egalitate. Am putea spune chestia asta, dar argumentul lui Gabi a fost foarte bun. Valoarea estetică nu se discută. Perfect, atunci hai să ne refugiem în următorul pas, da? Cum se face că Ceaușescu și Bob și ăia care erau în vârful țării, da? Bobu, nu? Sau Bob era, da, Bob, prim-ministru. Așa, care erau în vârful țării, aveau mai mulți metri pătrați la dispoziție și mai multe obiecte de lux decât strungarul de la Faur cu mână de aur. Cum se face chestia asta? Cu corupți. Cum să face? Hai să luăm altfel. Erau corupți. Comunism, erau corupți. Comunismul, perfect, era ok, dar ei erau, de acord, corupți. Ăștia erau corupți. Hai să punem altă întrebare. Cum se face că toți comuniștii din toate implementările comunismului de pe planeta asta, istoric, argumentul istoric cu care ni se dă peste nas libertarienilor, dar n-aveți și voi un stat libertarian la care să arătați cu degetul, care să fie de succes? Ba da, avem, a durat 1000 de ani, dar nu contează, nu discutăm despre asta acum. Cum se face că din toate implementările comunismului, de fiecare dată, ăia de la vârf se bucurau de mai multe privilegii în societatea asta egalizatoare decât ăia de jos? Cum se face că în toate implementările, fără limită, fără greșeală, ei erau întreprinzători, își produceau acele privilegii. Uite, poate să spună, extrageau acele privilegii. Poate să spună de ce te grăbești. Poate pur și simplu momentul n-a fost copt, 2000. Dai 3000, 4000, da, da, așteaptă, exact, capitalismul să-și dezvolte potențiale, să pice și după aia. Uh-huh. Anul 3000, 4000 vine la luminos și funcțional și nu știu. Poate fi un răspuns. Ce dacă toate, da, alea, da, dacă, au picat? Dacă ăsta este răspunsul, atunci se duce și argumentul ăla pe care îl mestecă toți socialiștii vis-a-vis de fezabilitatea unui stat sau absenței unui stat într-o grădină de filozofie libertariană. Absența unui stat acolo? Păi noi nu vrem un stat, de fapt, nu? Noi vrem niște oameni capabili să trăiască împreună fără stat. Cred că ai avut foarte puțin de ăștia comuniști printre numele mari, nu știu, îmi vine ceva, care au spus, da, așa e, să mai stăm, să nu ne grăbim, să meargă pe tiparul ăla lui Marx, știi, să dezvolte capitalismul, să nu știu ce, să-l mea din sărăcie, să ducă în Africa peste tot. După aia se dezvoltă contradicțiile capitalismului. Dar restul a fost, hai, dă-i să... Hai, da, ce să... Da, da, da. Exact, să nu mănânce și gura lor ceva, da, adică... Da. Materialismul. Egoist, când ne... Piața liberă... Promovează materialismul egoist. Da. Împiedică oamenii să-și vadă idealurile înalte, spirituale, la care ființa umană ar trebui să aspire. O să facem o carte întreagă despre asta. Ce, la mentalitatea capitalistă sau ce? Nu, cu virtutea egoismului. Nu, dar seamănă cu aia lumiză, știi? Cu obiecțiile... În primul rând și în primul rând, piața liberă și capitalismul nu au nicio, să zicem, un țel cum are socialismul. Dumne, cam cum ar trebui să arate prosperitatea și bunăstarea și sfârșitul, să zicem, epoca de aur a capitalismului. Nu există așa ceva aici. Oamenii sunt liberi să-și atingă țelurile pe care le au. Și dacă unii doresc, domne, să trăiesc în pustie și să studiez cosmosul și contopirea cu universul, nu-l oprește nimeni, aș atinge acest țel. Este încurajat să-și atingă acest scop. Nu, nicio piedică nu are. Deci la momente de genul ăsta, însă în socialism nu este o, să zicem, cum se cheamă, o persoană care se contribuie la bunul mers al societății, utilă societății. Erai de stradă, da, pe stradă. Asta e argumentul. Când erai mai liber să faci din astea, să faci glume de astea? În capitalism, când dacă îți pui un site pe net în care explici ce faci și nu știu ce, s-ar putea să-ți dea unii bani degeaba,
Da? Sau în comunism unde cetățene, rad, aveai o normă de da cu sapa. Unde crezi, unde te crezi aici? Nu scris obsedați de mâncare, uite, apropo de argumentul ăsta cu materialismul, ca comuniștii sunt obsedați de mâncare, deci. Și aș, literatura aș, și alea proletcultistă cu mâncarea tot timpul. Aș spune, nu vezi aceeași obsesie, nu? Aș spune că ei sunt obsedați de mâncare tocmai pentru că, da, nu prea pentru că sistemul lor aplicat iese cu foamete. De obicei, când vine vorba de materialism, sunt înfierați bogații. Rothbard vine să puncteze că dacă ai un bogat care s-a îmbogățit corect, ăla evident că a făcut un lucru foarte bun pentru societate, că înseamnă că a produs valoare pentru foarte mulți oameni. Ei au cumpărat, vindea el și a ajuns el bogat. A produs valoare, oamenii au avut ce să cumpere. Rothbard are un argument pervers, cred că l-a sărit la altruism, când zice că dacă tu ești altruist, trebuie să-ți cauți job mai pe 6 ore și pe nu știu ce. Și mai prost plătit, trebuie să-ți cauți job de ăla de muncesc să căpiezi, că așa ați ajuns semeni. Nu neapărat să muncești. Du-te în mină, du-te... Ba da, să-ți servești cât mai mulți. Nu, un salariu mai mare. Așa, salariu mai mare, asta este. Un salariu mai mare. Deci cu cât salariu mai mare... Pentru că asta e o chestie egoistă și personală, știi, ai un job mai leșer, mai nu știu ce și... Nu, asta nu e altruism. Altruismul e să... Da. Unde sapă, sapă locul. Pentru că atunci când, de exemplu, există o poziție undeva, nu contează ce se întâmplă în poziția respectivă, poți să stai pe scaun. Ideea este că acea poziție într-o societate laissez-faire, acea poziție este plătită cu 7 milioane de euro pe săptămână. Asta înseamnă că produci valoarea societății de 7 milioane de euro, cel puțin, pe săptămână. Deci trebuie să te duci acolo. Alt exemplu, știi că ăsta e cam excentric. Nu, te gândeai la un inginer care face chestii. Chiar dacă coincide cu venința ta de îmbogăți, ești... servești cea mai mea societate ducându-te acolo. Nu zici, ah, eu nu, aș dori să nu mă duc acolo, vreau să muncesc undeva în agricultură pe 2 lei pe săptămână. Da? Ok, poți să faci alegerea ta, dar să te gândești că stăpând gropi și astupându-le la loc pe 2 lei pe săptămână, a ajuns mai bine societatea decât unezi. Semnalul acolo e. Uite, prețul aici, este un semnal. Ești egoist, că ți-a ales ceva buieresc, asta e miza. Aici era o chestie din asta foarte, foarte tare. Era un comic mai de mult, nu cred că îl găsesc, tipul și-a dat jos site-ul de pe net. Dar era ceva de genul următor. Un CEO... sau un patron de fabrică, de ceva, stă de vorbă cu majordomului. Și îi spune ce crezi că ar mai trebui să fac? Majordomul îi zice, cred că, ca să mă împlinesc, cred că ar trebui să vă dedicați mai mult unor lucruri altruiste. Următorul slide era patronul ăsta care deschisese o cantină pentru săraci și le făcea supă, le servea supă ăstora. Și slide-ul următor era poarta fabricii închise și doi muncitori care dădeau cu șapca de pământ și ziceau fuck. Pentru că fabrica zicea out of business. Cam de asta e vorba aici, ducă în capitolul ăsta. Să ia supă de la... Nu puteau. Aveau nevoie dintr-o dată. Mă rog, ca să facem legătura deci, între... Ce a făcut? A făcut... A închis fabrica ca să facă supă pentru săraci. Și i-am nărocit. Bine, ăsta, uite, la Aaron Brook am auzit argumentul ăsta. Uite, capitalismul a ajutat mai mult decât chestiile astea ONG-istice și nu știu ce știi. Deci scoate din sărăcie. Da. Nu, mâncare și asta, deci nu e... Da, producție deci mai eficientă. Deci egoismul, să zicem așa. Virtutea egoismului. Ce urmează este puterea economică a ălora care au, uite, ca patronul, aceia care au puterea asupra vieții pe care tu te aștepți să nu se schimbe nimic în ea. Și în legătură cu bogatul de mai devreme care vindea mult pentru că exista cerere, de obicei lumea se așteaptă ca puterea
puterea îi dă dreptate. E puternic, face ce vrea. Da? Libertatea de obicei. Sintagma e might makes right. Și mi se pare că tot capitolul ăsta poate fi închis cu ideea market makes right. Acestea fiind spuse, noi o să luăm o pauză aici. Vă mulțumim pentru răbdare și atenție. Pentru Costel Stăvărache, Gabi Munteanu, Alex Chiriache, eu am fost Valentin Berceanu, noi am fost în Dodi. Nu uitați, dacă nu e clar încă, guvern te vrea sclav, gândește și la libertate.